Salutare prieteni! Astăzi am să vă prezint o montură pentru crap, montura fir de păr. Pentru asta avem nevoie de o croșetă, un cârlic de 6, un stopper de silicon și un stopper de plastic. Tăiem un fir de aproximativ 15 cm. Eu folosesc de 0,20 și prima oară o să băgăm stopperul de silicon. Stopperul de silicon și aici vom face o buclă simplă. Facem bucla și tăiem surplusul de fir. Acum, cu ajutorul croșetei, vom introduce boilesurile. Și vom pune stopperul de plastic. Tragem boilesurile în față. Și stopperul de silicon. Acum vom introduce firul din spate în față la căldic. Și reglăm distanța care o dorim. Dacă vrem să prescriem doar pești mai mari, distanța trebuie să fie mai mare. Dacă vrem de oricare, mai mică. Eu folosesc 1,5 cm și răsucim de 8 ori firul în jurul căldigului. După care introducem încă o dată din spate în față la căldig și tragem. În partea din spate facem o buclă dublă. Tăiem surplusul și aici avem fărfacul nostru cu fir de păr.